mai încercat tu viață, de la mama prunc în brață. Când la primii pași prin tine s-a dus tata în altă lume, și atunci rău te-am blestemat că în o gradă ne-ai lăsat, măi. Patru copilași în poartă și o măicuță înlăcrimată. Viață ce-ai avut cu mine, ce-am făcut rău pe-astă lume, doar atât m-ai învățat, te-am căzut, m-am ridicat, mă. Am crescut cu mare greu, alți aveau și n-aveam eu, mă. Am muncit, asta-i tot ce am știut, măi. Ne-am crescut unul pe altul ca să nu ne râdă satul. Aș fi vrut să am de toate, tu-mi spuneai că nu se poate. Tot ce rău pe astă lume, soarta mi le-a dat anume. Am să te înfrunt și am să o iau de la început, mă. Într-o zi de sărbătoare am plecat în lumea mare, la bogați să le muncesc, s-au făcut că mă plătesc, măi. Și atunci când m-am însurat cu o fată din al meu sat, măi, te-ai jucat cu al meu destin, mi-ai pus pe suflet de vin, măi. Viață ce-ai avut cu mine, ce-am făcut rău pe-astă lume, doar atât m-ai învățat, te-am căzut, m-am ridicat, mă. Sunt supărat pe tine că te-ai răzbunat pe mine. Vreun blestem din neamul meu poate trag acum eu, măi. Doar atâta-ți mulțumesc că mi-ai dăruit să cresc, măi. Două flori te rog din greu să nu-mi tragă ce-am tras eu, măi. Anii au zburat ca vântul, parcă n-au atins pământul. Mă uit, văd că îmbătrânesc și n-am la ce să tânjesc, măi. Soartă, o vorbă-ți mai spun pentru anii care vin, măi. Iubește-mă s-obosit ca s-o iau de la început, mai. Bun găsit, dragii mei prieteni, și încă o dată la mulți ani. Și bine ne-am întâlnit, sau mai bine zis, ne-am reîntâlnit la o ediție retrospectivă de artiști care au călcat pragul nostru în 2018. Păi, chiar dacă ne aflăm într-un nou an, nu trebuie să-i uităm? Nu trebuie să-i uităm? Pentru că eu trebuie să le mulțumesc cu tot dragul
pentru faptul că au bătut cale pentru a se afla aici, lângă mine, și de a ne povesti lucruri frumoase despre viață, viață privată, viață artistică. Ia să vedem cine sunt acești artiști pe care eu îi îmbrățișez și îi salut cu tot dragul. Și le mulțumesc, bineînțeles, pentru că au venit în emisiunea noastră. Începem, dragi prieteni, cu Geta Postolache. Geta Postolache e o artistă de marca cântecului popular moldovenesc și în special vrâncenesc. Geta Postolache de la Focșani, cu ani de carieră în ansamblul profesionist Doina Vrancei, da, ca să nu greșesc, care din păcate s-a desființat, dar Geta Postolache a activat acolo mulți ani, drept dovadă că astăzi, la experiența pe care a câștigat-o în timp, este una dintre cântărețele de referință ale zonei. După care, ca să ne aflăm tot în zona Vrancei, am invitat-o pe parcursul anului 2018 și pe tânăra Iulia Zavate. Iulia Zavate, de altfel, activează în zona Vrancei la Focșani, dar de origine este romașcancă, cred că e bine spus, așa, din Roman, neamț, da, ca să fiu mai concret, și locuiește în București, unde își are familia. Ia uitați câte locuri pentru o interpretă. Acolo muncesc, de acolo vin și acolo locuiesc. Important este că ea cântă moldovenește. Și pentru că este la început de drum, bineînțeles, i-am întins o mână și noi cei de la Polonia TV și am invitat-o să ne povestească și să ne cânte. Am avut și invitați din Oltenia, dragii mei, invitați din Oltenia, mai exact Ștefan Dobrescu. Un interpret cu o voce gravă, cu o voce bărbătească, pătrunzătoare. Cum a ajuns olteanul în Moldova? Nu vă faceți nicio grijă. Iașu este un oraș frumos care atrage foarte mulți turiști, apoi interpreți care știu că aici au pe prietenul lor, adică Constantin Bahrin și televiziunea Apolonia. A venit Ștefan, ne-a călcat pragul, ne-a dus materiale frumoase, ne-a cântat frumos, ne-a mai îndulcit auzul cu cântecele sale oltenești și de ce să nu recunosc? Este și el la început de drum, dar are un mentor foarte bun în marele interpret și marele artist, Petrică Mățu Stoian, care îi supraveghează din apropiere repertoriul și modul cum interpretează și modul cum apare în public. Să ne bucurăm de acești trei interpreți, după care revenim cu alții. Haideți! Frunze verde, frunze verde, obiorea, peisar vinde, Doamne, dragostea. Frunze verde, frunze verde, obiorea, peisar vinde, Doamne, dragostea. M-aș duce la târcuia, uite, uite, uite așa, și aș vinde lui Badea, uite, uite așa. M-aș duce la târcuia, uite, uite, uite așa, și aș vinde lui Badea, uite, uite așa. Dragostea bătu orvina, și împrumut de-i dragoste, poate am să uit. I-aș da-o, i-aș da-o și împrumut de-i dragoste, poate am să uit. Aș da-o pe cer, pe stele, uite, uite, uite așa, și pe dorurile mele, uite, uite așa. Aș da-o pe cer, pe stele, uite, uite, uite așa, și pe dorurile mele, uite, uite așa. Cine dragoste nu crede, dragostea
mă topește, bade din picioare. Are doar un singur leac, uite, uite, uite așa. Uite care sunt pe plac, uite, uite așa. Are doar un singur leac, uite, uite, uite așa. Uite care sunt pe plac, uite, uite așa. Iubește, lele, iubește, dar la mulți nu da nădejde. Că nădejdea de la mulți e ca roua după munți. Ho, ho, șa, șa, șa. Și mai mică tarit seamănă velică. Ioti, tată, ai o fată ce trei flăcăi la o ladă, mă! Răsună atunci când lumea s-adună. Cum o cânta tatăl meu, cânta așa lumii și eu. Te uiți cu mult drag la mine și vezi cum îți semănțâie. Tatăl strigi la lumea toată bucuroasă-ți că am fată. L-am învățat, îl joacă lumea și acum când se face hor în sat. Ăsta-i joc de pe la noi, de micuț l-am învățat, îl joacă lumea și acum când se face hor în sat. Hai la joc, mândruța mea, nu te da, nu te lăsa, din opinși când te să iasă, joacă mândra mea frumoasă. Hai la joc, mândruța mea, nu te da, nu te lăsa, din opinși când te să iasă, joacă mândra mea frumoasă.
Hai să-l ta și legănat, jucăm dansul orice-ar fi, până muzica nu tace, nici noi nu ne vom opri. Hai să-l ta și legănat, jucăm dansul orice-ar fi, până muzica nu tace, nici noi nu ne vom opri. Hai la joc, mândruța mea, nu te da, nu te lăsa, din opinți când te să iasă, joacă mândra mea frumoasă. Hai la joc, mândruța mea, nu te da, nu te lăsa, din opinți când te să iasă, joacă mândra mea frumoasă. Și-năltuță, a mai frumosă din joc, joacă dansul, nu se lasă, din călcâie iese foc. Subțirică și-năltuță, a mai frumosă din joc, joacă dansul, nu se lasă, din călcâie iese foc. Hai la joc, mândruța mea, nu te da, nu te lăsa, din opinș când te să iasă, joacă mândra mea frumoasă. Hai la joc, mândruța mea, nu te da, nu te lăsa, din opinș când te să iasă, joacă mândra mea frumoasă. Mândruliță, floare mândră printre flori, pe obraz cu anuniță, s-o iubesc să nu mai mori. Mândruliță, mândruliță, floare mândră printre flori, pe obraz cu anuniță, s-o iubesc să nu mai mori. Hai la joc, mândruța mea, nu te da, nu te lăsa, din opinț când te să iasă, joacă mândra mea frumoasă. Hai la joc, mândruța mea, nu te da, nu te lăsa, din opinț când te să iasă, joacă mândra mea frumoasă. Hai la joc, mândruța mea, nu te da, nu te lăsa, din opinț când te să iasă, joacă mândra mea frumoasă. Să nu spuneți că nu vă place muzica oltenească, ferească Dumnezeu. Chiar dacă dumneavoastră v-ați învățat aici cu muzica moldovenească, este foarte adevărat. Moldovenii sunt mai aproape, este un post de televiziune în Buricul Târgului, în Iași. Este și normal că toată lumea care ajunge în Iași să popăsească și la noi. Și cine sunt mai aproape de noi decât cei din Moldova? Au venit din Suceava, din Botoșan, din Vrancea, din... Oare din Galați mai a venit cineva? Nu, cred că trebuie neapărat să aduc pe cineva din Galați. În 2019 sunt dispus și pentru a aduce interpreți din zone în care nu am avut pe nimeni, clar. Ia să vedem cine vine acum la rând. Ana Maria Ababei. Nici din Galați, nici din Botoșan, nici din Suceava. Este chiar aici din Lețcani, ca să mai zic, de lângă Iași. Ana Maria Ababei este o tânără interpretă care a convins pe toată lumea că deja are o voce ce trebuie remarcată. Este frumoasă, este tânără. Anul trecut și-a făcut lansare de album, a făcut un spectacol grozav aici la Casa Studenților din Iași. Ce mai dornică de afirmare. Și pentru că acest cântec pe care ne-l cântă în România, Țara Ta, este și titlul de album, dar nu numai atât, este și un cântec foarte frumos, un cântec de referință din repertoriul Anei Maria, eu vă propun să o urmăriți. Să o urmăriți pentru că trebuie să o încurajăm și trebuie să-i fim alături într-o frumoasă carieră pe care dorește din toată inima să o urmeze. Ia uitați, tinerețe cu frumusețe, ce frumos îmbinăm noi lucrurile. Ana Maria, frumoasă, e de-a noastră. Dar Laura Erhan, ce ziceți? Tot frumoasă. Ea este bucovineancă. Și când spunem Laura Erhan, ne ducem cu gândul pe frumoasele coline ale Bucovinei. De acolo de unde vine Laura, cântecele sună într-un mod cu totul special. Și vreau să vă spun că Laura chiar ne-a adus în emisiunea pe care a avut-o la noi cântece atât de frumoase încât îmi și venea să mă urc în mașină și să mă duc pe acele frumoase dealuri, văi și munți ai Bucovinei să-mi clătesc ochii. Ea vine cu un cântec Dragostea de fetișoară. Păi da, dacă e tânără, este și normal. Ce poate fi mai frumos decât dragostea din tinerețe? Rodica Ioniță Grosu. Ne-am întors acasă, este ieșancă. Rodica are state vechi, ca să zic așa, în cântecul popular. Ea tatonează și cu poezia. Ne-a prezentat și cărți în care ne-a arătat felul cum scrie poezii, felul cum scrie proză.
Deci Rodica este și textier, am uitat să vă spun, vă dați seama, plină de talent. Rodica, probabil că din anumite, știu eu, problemuțe ale vieții, nu reușește întotdeauna să țină pasul cu modernismul, dar este atât de plină de viață încât sunt convins că în acest an Rodica o să vină cu noutăți. Cu noutăți și o să vină și cu cântece frumoase și cu videoclipuri frumoase, pentru că Rodica își dorește foarte mult să facă aceste lucruri. Este foarte adevărat că tineretul probabil are un alt elan, o altă energie, dar când ai copii acasă, când ai o familie care te așteaptă și ca mamă și ca soție și ca artistă, nu întotdeauna lucrurile îți stau la îndemână. Deci vă propun în continuare pentru următorul calup pe Ana Maria Babei, Laura Erhan și Rodica Ioniță Grosu. Să-i urmărim, să le urmărim.
dor, noaptea să-mi pridor, te aștept, adi, cu dor, cum să te întâlnesc, cum să te iubesc, amândoi să chem și cu drag noi să trăim. Dorule, măi, dorule, dragostea de fetișoară, își dulce și amară, cu misoarele și luna, dragostea e numai una. Dacă dragoste n-ar fi, omul n-ar mai patimi, ar trăi să-n gur pe lumină, ar avea dorul, voi spune dorule. Să uită la ce frumoși, dorule, măi, dorule, dragostea de fetișoară, își dulce și amară, cu misoarele și luna, dragostea e numai una. Dacă dragoste n-ar fi, omul n-ar mai patimi, ar trăi să-n gur pe lumină, ar avea dorul, cu-i spune, dorule. Cine-l poartă te suschină, dorule, măi, dorule, dragostea de fetișoară, își dulce și amară, cu misoarele și luna, dragostea e numai una. Dacă dragoste n-ar fi, omul n-ar mai patimi, ar trăi să-n gură pe lumină, ar avea dorul, cui spune, dorule. Dragostea din-tâia dată e o garoafă lângă baltă, e o garoafă lângă baltă, ce-n florește numai odată. Că dorul unde se pune, face inima carbune, că dorul unde se lasă lacrimilor, face casă. Dorule, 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 dorule. Oameni din creangă,
acum pomul s-a uscat, ursătoarii c-o plecat mă. Vai, săracul om cu stare și n-o gradă cu chinare, toată ziua-i mânios, niciodată bucuros, mă. Dar mama are copii și tăța avem grija ei, mă. Umblă veselă prin casă, toată ziua-i bucuroasă. Orice-ai face, ursătoare, inimioara rău mă doare. Iar dai la casă târcoale și mai vrei acum oare? Iar te-ai înturnat așa, ne-ai luat-o și pe mamă. Ursătoare blestemată, nici vidul, nici chemată. În oglinda din părete, mă tot uișă, nu pot vede. Dragostea pe fața mea, fără tata și mamă. Dragi prieteni, sunt convins că pe tot parcursul anului 2018 dumneavoastră ați stat cu ochii pe noi și eu vreau să vă mulțumesc pentru faptul că ați urmărit toate emisiunile realizate de mine, toate emisiunile în care am adus artiști frumoși, talentați și pe care dumneavoastră i-ați urmărit cu atâta atenție. V-am spus că prin prezența lor în studioul nostru eu încerc să împletim un pic viața privată cu viața artistică. Lucruri de altfel foarte interesante și, de ce nu, curiozitatea noastră să fie astâmpărată, pentru că, așa e în vremurile astea mai moderne, lumea e curioasă să mai știe și ceva din spatele culiselor, dar, decât să le aflați din altă parte eronat, mai bine le aflați de la noi, adică chiar din gura interpretului. Și uite așa, ediție de ediție, s-a scurs un an, și un an cu bune și cu rele, dar la capitolul nostru mai mult cu bune. Mai mult cu bune pentru că interpreții pe care vi-i propun în continuare, să știți că fac parte din acei interpreți pe care dumneavoastră i-ați așteptat cu drag. Când spun Anda Scutelnicu, deja dumneavoastră o știți, pentru că este o colegă de-a mea de la un post de televiziune, nu rival, Doamne ferește, nici sub o formă. Noi suntem colegi, suntem prieteni, fiecare televiziune, fiecare interpret cu treaba lui. Dumneavoastră închideți emisiunea de la mine și vă uitați în emisiunea alta sau închideți de acolo și vă uitați, sau vă uitați pe rând, cred că asta e cel mai bine. Anda Scutelnicu, tânără frumoasă, a venit și ea foarte veselă, mi-aduc aminte, exuberantă, cu multe și cu multe speranțe de reușite și de mai bine în anul care vine, pentru că a fost în 2018. Acum, eu cred că deja a pășit cu dreptul un nou an. Să-i dea Dumnezeu noroc și să fie așa. Andreea Chiseliță, da, o frumusețe de fată care vine din zona Sucevei. Mi-aduc eu aminte că mi-a spus atunci că este angajată la Ciprian Porumbescu din Suceava, orchestra profesionistă Ciprian Porumbescu din Suceava. Este mare realizare pentru o tânără la vârsta ei, ea este încă studentă la Iași, să fie și angajată la Ciprian Porumbescu, păi da, cine nu și-ar dori.
La valoarea pe care o are această tânără interpretă, este și normal să se întâmple așa. Îți doresc succes, Andreea, și eu chiar sunt foarte, foarte mândru de tine și de faptul că mi-ai trecut pragul. Diana Penciuc, altă tânără interpretă. Vedeți cum promovăm noi tineretul? Ea este botoșeneancă din Tudora. Și tot studenta la ea și bineînțeles că a ținut să ne calce pragul pentru că a vrut să arate lumii că are talent, că e frumoasă, că are noutăți și din câte mi-amintesc eu era foarte mândră că și-a realizat un cântec frumos de suflet pentru bunica. Mi-a spus că o iubește foarte mult pe bunica sa. Ia să vedem. Chiar cu această melodie am și programat-o. Azi cânt pentru a mea bunică. Să fie și pentru dumneavoastră, care aveți bunici, să mergeți, să le pupați, să le îmbrățișați și care n-aveți, să le păstrați o frumoasă amintire, pentru că bunicii, bunicile sunt ca și părinții. Mergem mai departe, Elena Pădure. Ce să zic de Elena Pădure, dragii mei? Elena Pădure este o mare interpretă a cântecului popular moldovenesc. Elena Pădure, bucovineancă de origine, locuiește de foarte mulți ani în Brașov și dacă vă amintiți, emisiunea ne-a povestit cum a ajuns ea să fie prin adopție din brașoveancă, corect spus, da, să locuiască acolo, pentru că anii de tinerețe și cariera artistică a dus-o tocmai în Brașov și de atunci acolo a rămas. Dar nu și-a uitat cântecul de acasă. Elena Pădure implementează așa, sau mai cum se împletește foarte multe genuri muzicale. Are o voce foarte frumoasă și cântă și romanțe și cântece de petrecere și muzică populară din zona Bucovinei. Dar astăzi vă ofer ceva special. Un bocet. Ce ziceți? Dacă vă amintiți emisiunea, nu să spuneți că am căpiat eu. Ba nu. Din contra. Este un lucru satiric pe care ni-l aduce ea, pentru că până la urmă și acest gen face parte din lumea satului. Un bocet în care, de fapt, cea care bocește, în loc să-și plângă bărbatul, se bucură. Să vedeți cum. Urmăriți videoclipul și o să vă amuzați în mod sigur. Apoi vom termina cu Constantin Atodiresi, un interpret de marcă al cântecului din parte de nord a Moldovei. Constantin Atodiresi, care mereu tânăr, parcă niciodată nu mai îmbătrânește băiatul ăsta, mereu îi spun, Costică, nu știu cum trec anii peste tine, dar parcă tu nu mai îmbătrânești. Și mereu vine cu cântece care au o energie aparte, care știu eu, aduce așa un iz de tinerețe permanentă în jurul lui și în jurul acelor persoane în preajma cărora se află. Așa că și pe mine m-a umplut de energie Costică în studioul nostru aici. Ne-a cântat și ne-a povestit lucruri frumoase despre viața lui. Dacă vreți să urmăriți aceste emisiuni, puteți intra pe pagina mea de YouTube și le găsiți pe toate și bineînțeles că pe pagina interpretului puteți afla foarte multe lucruri interesante. Da, cam atât, dragii mei, pe astăzi. Eu vă dau întâlnire într-o ediție viitoare când vom da startul aici, în studio, cu interpreții pe care deja i-am pregătit să vină să vă povestească și să vă cânte și să vă încânte. Până una alta, să le mulțumim celor care au fost pe parcursul anului trecut și să ne dorim să-i vedem pe cei din anul care tocmai curge. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc încă o dată pentru prezența dumneavoastră la Apolonia TV și să nu uitați că doar aici puteți găsi interpreți de marcă cu poveștile lor și emisiuni de calitate pe care eu le realizez cu tot dragul doar pentru dumneavoastră. Apolonia TV este prietenul dumneavoastră. La revedere! Hai, scripcarașul Istamplaș,
și când la repie vin în coașe, nici nu șade, nici nu cântă, numai la mine se uită. Și carașul islam plașe, când la repie vin în coașe, nici nu cântă, nici nu șade, se pașe că nu mă vede. Și zice o cântare nouă, când pe-o strună, când pe două, cu arcușul peste strune și cu ochii după mine. Și zice cântare aleasă pentru fetele frumoase, încă una din ea zice, eu i-ai dat gurița dulce. Și caraș cu ochii verzi, te-aș ascunde că te-aș pune sunt la mine, să nu te găsească nimeni. Știu că arăși cu patru struni, te-aș ascunde sunt la mine, nimeni ia să nu te furi, să cânti numai pentru mine. Numai noaptea ni te-aș scoate ca să-mi cânti piesăturate, să-i zici o cântare nouă, când pe-o strună, când pe două, când pe-o strună, când pe alta, să nu te găsească tata, că moarteam când nu te lasă, să-i fur pata și-i frumoasă. Poți să-i zici tu din vioară, așa prind focul, dă-l încolo strune mute, că nici focul nu s-aprinde. Azi o cântare nouă, când pe-o strună, când pe două, cu arcușul peste strune, cu ochii după copile. Să-i zici o cântare aleasă pentru fetele frumoase, încă una din ei zici și eu să-i dau gurița dulce. Când se vre că n-are nică, câta și din vechi scripca, toți întreși cu ochii. Un pom de bani, numai n-am găsit scripcari, să-mi cânte la zâle mari. Numai unul la Bacău cântă după placul eu, nici mai bine, nici mai rău, și de asta am zâl eu. Ia să-i o cântare nouă, când pe-o strună, când pe două, cu arcușul peste strune, eu din gură ți-l-o-i spune. Zi pe struna și-aia groasă, pentru fetele frumoase, iar pe struna și-ai subțire, să-i zici una pentru mine. Și carașul este în plașe, măi bădiță, bădișor, că la repie vin în coașe, măi bădiță, măi. Ia ți-ai dat gurița dulce, măi bătiță, bătișor! Așa pe bătute la podeal, eu vreau să joc. Nu te da, zi scripcuță, zi pe strune, mai cu foc. Hai scripcar, doar nu cânti la orșu și nivel și tu. Cântă bre, rupi arcul pentru mine, hai amu. Trage cu arcul și tare, ram, tai, ram, tai, ra. Că am vreo două parale, ram, tai, ram, tai, ra. Din ajunța da bădiță, ram, tai, ram, tai, ra. Că m-am vârtit ca rotiță, ram, tai, ram, tai, ra. Și bădeai tânăr și valos și joacă doar și frumos. Saltate, troc și troc, ia ca așa, că mi-e așa iud în spate, nu stă-n loc. Ia uzi, ia, vorbește lumea, vorbește treaba ei. Sau așa, că badița îndragește ochii mei. Dar să-i îndragească ghinie, ram, tăi, ram, tăi, ra. La joc hangu știu ațâni, ram, tăi, ram, tăi, ra. La copior pânia s-a coace, ram, tăi, ram, tăi, ra. Cum lu' badea nu ia plașii? Știi, badea și alegi. Șapii și uliță mergi. Și sub țărie să nu stai, nu cumva să mă scoți la joc din șirie. Că păi bai, nu te las până colbul sub chișarii ne vide. Și-apoi bre, până luna sus la sare, om și de pentru gură ca și reașa, ram, tăi, ram, tăi, ra. Ba de udă țăi că mi-eșa, ram, tăi, ram, tăi, ra. Că tot joc și chiuie ești, ram, tăi, ram, tăi, ra. Cu șubota tropa ești, ram, tăi, ram, tăi, ra. Pican că ieși prin gelii. Eu când bat cu ochii-n cuța, uite așa, ia să vezi, trâc și chiui cu gurița, ia uzi ia, că-i joc, iute cabu,
bucovinianul l-am vârtit. Hai da mai cum îl joacă morăreanul tropait. Ia mai țipi struna groasă, ram tai ram tai ra. Cât cu badea joc voioasă, ram tai ram tai ra. Morărean când nu știu uite, ram tai ram tai ra. Și nu mă las în trecut, ram tai ram tai ra. Nici la joc, nici trăgătură, doar grăba multe de șută. Dar să trapi n-au decât căsuța cu fântână și cu flori mult în grădină. Pe băncuța de la poartă bunica mă mai așteaptă, cu broboada învelită, parcă zici că-i Maica Sfântă. Mâinile își tot frământă, oftează cu suspinare și se uită lung în zare. Poate nepoata-i apare. Bunicuța meșe dragă, cu suflet ca pâinea caldă. Mâna ta bătătorită pentru mine-o rămas sfântă. M-ai ținut la tine-n brață și mai frumos an din viață. Să port zâmbetul pe față, cu drag și cu bunata, tatii mei făcut parte de toate, doar cum o bunică poate. Cumpa me dragă bunică, trandafir cu floarea mică, cu ochi blânzi și vorbi buni, buna me povață în lume. Doamne, nici când n-o-i uita că mi-ai fost alăturea, când am prins eu a cânta, măi. Și mi-ai zis copilă dragă, cântă pentru lumea întreagă, ce să-i viața ca o fragă. Te rog, Doamne, nu uita de scumpa bunica mea și alinei bătrâneță, că eu grijă i-o-i purta, din inimă i-o-i cânta, câte zile-i mai avea, mă. Vasili, și mai Vasili, mai Vasili, ai murit și-mi pare bine.
că tare aș plânge și-aș boși, dar nu-mi curg lacrimile, lacrimile, și-am avut tăti-o curs când m-ai batut. Și Vasile, când vineai bat, nu știam unde să mă bag, ori sub laiț, ori sub pat. Când nici o grijă n-ai avut, ai băut și-ai pitreacut și șopru s-o năruit. Dar în viață cât ai trăit, orelcuța ți-o placut, orel ca și mândrili, și ți-o scurta zilili. Dumnezeu să le ierte! Da, de-am o-i bea și eu, c-am scapat de un mare greu. Și bine-mi pare că te-ai dus când vini să zbor pe sus. Și mai Vasile, mai Vasile, tu și mort îmi faci rușine. Hainile din mormântat, din sat le-am împrumutat. Și de la vecini am luat bani și ți-am cumpărat țari. Ca meșa și cușma ta le-am luat de la tatuca. Da, păi, dragii mei vecini, și-ați venit la mort la mine, că voi m-ați grait tăt satul, că nu mi-am boșit bărbatul. Da, n-am boșit că n-am putut, boșiți-l voi, că voi iubit. Foaie verde, ghitrifoi, lasă că ți-l boșim noi. Vasilică, Vasilică, las că asta nu-i nimic. Măi Vasile, măi Vasile, n-am mâncat de șapte zile ca să te boșesc pe tine. Măi Vasile, duci-te-ai să găsești drumul la rai, că ai fost un mare crai. Măi Vasile, măi Vasile, cine-a mai venit la mine? Și șepte garduri până la rai, și numai unul până la iad, șașela tătă-i spart. Te așteaptă, bărbate drag. Și măi Vasile, măi Vasile, ai murit și-mi pare bine. Măi Vasile, măi Vasile, ai murit și-mi pare bine. Măi Vasile, măi Vasile. Multă, măi, măi, ce bine ați venit la munte. Că-i nuntă de gospodari, măi, frunzuliță, cu flacai și fete mari, măi, măi. C-avem pregăteală bună, măi, măi, mâncare și băutură. Turnați vinul în pahare, frunzuliță, și șocniți cu nunu mari, măi, măi. Soacră mare, ieși în prag și simți că știi cu drag. Din ea-i da o lărgă bun, noi om stau o săptămână. Să trăiască aici doi nuni, măi, măi, că-s bogați, dar nu-s fuduli, măi. Au chimeriu plin de bani, măi, frunzuliță, stau pe lângă lăutari, măi, măi. Mi-e de suic
ca-i rușinoasă, măi, măi. Lângă mirii toți se-ndeasă, parcă ar și un trandafir, măi, frunzulițe, lițenuța ra la sân, măi, măi. Hai, roată, vătăjăi, să-i vin prin surăței, chiuiți, mustați ca muți, parcă nu-ți mai fost la nuți. Dați gospodar cu noi, măi, măi, să facem doi oameni noi, măi. Puniți mână de la mână, frunzulițe, să facem o gospodină, măi, măi. Un pahar de vin om de, măi, măi, și-o-mi plătui cât om avem, măi. Că-i vin bun din Dorohoi, măi, frunzulițe, de care ați băut și voi, măi, măi. O mânca și-o-n berachiu și-o-n sta pe țara târziu, că-i nuntă de moldoveni de pe aici, de la Poie. Asta nuntă n-am văzut, de când mama m-a făcut, când a sună și răsună mult de nuntă.